De săptămâna viitoare, peste 100.000 de fetițe de clasa a 4-a vor fi vaccinate împotriva cancerului de col uterin. Potrivit jurnaliștilor de la Gândul, vaccinul pe care ministrul Sănătății Eugen Nicolescu l-a promovat este unul controversat, deși ministrul Nicolescu spune că 17 țări ale Uniunii Europene au lansat campanii de vaccinare potrivit site-ului Comisiei Europene. România este singura țară care folosește respectivul vaccin. Potrivit ministrului Sănătății Eugen Nicolescu, 17 țări din Uniunea Europeană au introdus campanii naționale de vaccinare împotriva cancerului de col uterin. Site-ul Comisiei Europene îl contrazice însă pe ministrul Nicolescu, arătând că în aceste țări vaccinul este doar recomandat. Jurnaliștii de la Gândul au atras atenția că țara noastră este singura care a permis folosirea unui vaccin, ale cărui riscuri nu sunt cunoscute. Producătorii vaccinului împotriva cancerului de col uterin nu cunosc perioada de eficacitate a acestuia și nu au date despre riscurile de infertilitate după injectare. În prospectele vaccinurilor se precizează doar că din experiențele pe animale nu s-a constatat apariția unor astfel de efecte. Potrivit ziarului Gândul, vaccinul a stârnit controverse aprinse în Statele Unite, unde au fost emise acuzații referitoare la efectele adverse ale vaccinului, care au mers de la leșinuri și amețeli până la paralizie, tromboză, posibilă sterilitate și decese. Unul dintre producători chiar a fost implicat recent într-un scandal, după ce unul dintre vaccinurile sale a provocat moartea mai multor persoane. Deși în mod normal părinții trebuie să completeze o cerere prin care acceptă vaccinarea, în cazul vaccinului împotriva cancerului de col uterin se completează o cerere numai dacă părinții nu sunt de acord. Eugen Nicolescu a precizat că niciun copil nu va fi vaccinat dacă părinții acestuia nu își dau acordul scris în acest sens. Ministerul Sănătății a achiziționat 330.000 de doze de vaccin pentru care s-au cheltuit 23 de milioane de euro din sumele prevăzute în cadrul Programului Național de Oncologie.